Depistarea, localizarea și autentificarea produselor a devenit o provocare pentru societatea noastră de astăzi. Toate segmentele de piață sunt afectate, fie ele cosmetice, electronice, tutun, băuturi alcoolice, farmaceutice, numind numai câteva dintre ele. Pentru producătorii de brand este foarte important deținerea posibilității de detectare a produselor pentru o mai bună distribuție și calitate. Pentru consumatori a devenit din ce în ce mai importantă posibilitatea de a verifica dacă un produs este autentic sau contrafăcut. TBS a creat o nouă tehnologie, TBS Track and Trace System, pentru a veni în ajutorul producătorilor, cât și al consumatorilor, în lupta împotriva produselor contrafăcute. Această tehnologie a generat TBS Security Code, însemnând fiecare produs va deține un cod unic. Acest cod este format din 13 simboluri alfanumerice, care nu sunt repetabile și sunt generate folosind o codificare specială. TBS deține 3 servere diferite, care sunt plasate strategic în Germania, Statele Unite, Hong Kong, care se acoperă unul pe celălalt pentru o siguranță și securitate absolută. Aceste coduri pot fi autentificate 24 de ore pe zi și 7 zile pe săptămână de către consumator, proprietarii de brand, autoritățile pentru protecția consumatorului, autoritățile vamale, fie online sau SMS. TBS Security Code este imprimat în 2 formate diferite. Primul format este alfanumeric, iar numărul poate fi trimis manual, sub formă de SMS sau scris într-o selidă specială. Al doilea format este tipărit ca data matrix și poate fi identificat folosind peste 150 de modele de telefoane mobile cu un program special care poate fi instalat fără cost. Folosind fiecare dintre cele 2 posibilități de autentificare, întotdeauna veți primi un răspuns imediat. Răspunsul poate fi: da, produsul este autentic. Nu, produsul nu este autentic. Sau, produsul a fost deja verificat. TBS Track and Trace System este folosit la ora actuală pe piața mondială și este o dovadă a soluției totale. Acest sistem poate fi ajustat la nevoile companiei dumneavoastră, având un cost eficient și cea mai bună valoare pe piață pentru acest tip de tehnologie. Vă provocăm să veniți cu proiectele dumneavoastră și veți primi o soluție imediată.